Căței, motocicliști și fapte bune. Toate s-au întâmplat la sfârșit de săptămână în centrul Clujului, sub sloganul Adoptă, nu cumpăra, sterilizează și nu arunca. Micuța, din păcate încă nu are nume, este dintre alți 11 frățiori care au fost găsiți în curtea unui domn. Ne-a sesizat dânsul că are o femelă care tocmai a fătat. Noi ne-am autosesizat, am încercat să-l ajutăm cu preluarea puilor și găsirea unor familii. Este doar un alt caz de situație în care femeia nu a fost sterilizată, a reușit să fete, au apărut pui. Situațiile de acest gen au devenit din ce în ce mai dese, problema fiind legată de lipsa educației cu privire la sterilizarea animalelor. Scopul acestor evenimente și nu numai este în primul rând informarea, mai apoi educarea și de ce nu sensibilizarea oamenilor cu privire la problema câinilor fără stăpâni. Pentru că pur și simplu până nu înțelegem cu toții că trebuie să ne informăm, să ne educăm în vederea sterilizării câinilor din curțile oamenilor, din spatele blocurilor, nu va scădea numărul lor de pe străzi niciodată. Acțiunea a oprit nenumărați oameni curioși de căței, dar și cu privire la trase de motociclete. Comunitatea acestora a acceptat să se alăture campaniei. Nu de puține ori, în plimbările cu motocicleta, dau peste pui de câini abandonați. Noi întotdeauna, ca și comunitate moto, ne-am implicat în astfel de acțiuni sociale. Chiar și când găsim animăluțe pe stradă lovite sau cu probleme, de multe ori le luăm și le ducem la centrele de prim ajutor. De asemenea, tragem un semnal de alarmă asupra faptului că e foarte important să adoptăm, nu să cumpărăm. Sunt foarte multe animale pe străzi, din păcate fără stăpân, animale foarte iubitoare și foarte recunoscătoare dacă le vom adopta. Eu fac parte din comunitatea Moto Cluj, din Asociația Femeilor Motocicliste din România. Ideea mi-a venit într-o dimineață, auzind colegele mele vorbind că nu prea mai avem fonduri în asociație. Eu lucrez și la asociație. M-am gândit ce să fac, cum să fac, să rezolvăm problema. Și mi-a venit ideea, zic, hai să implicăm și comunitatea moto. Prietenii blănoși din adăpostul Asociației pentru Salvarea, Îngrijirea și Protecția Animalelor au fost aduși cu speranța că cineva îi va adopta, dar și pentru a sensibiliza locuitorii cu privire la necesitatea sterilizării cățeilor și a pisicilor mai puțin norocoase. Oamenii nu sterilizează și nu sunt încă foarte conștienți de importanța sterilizării. Din ce ați observat în ultimii ani, este în creștere fenomenul, se temperează? Este în creștere, pot să spun. Da, sterilizăm foarte multe animale. La noi avem și cabinet veterinar și se sterilizează. În fiecare săptămână avem zile de sterilizări, se implică și unele primării. Asociația are mare nevoie de donații pentru a putea continua acțiunea de sterilizare pentru căței și pisici de pe străzi și pentru a crea condiții mai bune la adăposturi. Donațiile se pot face în conturile asociației. Acțiunea a fost organizată de ASIPA, Protecția Animalelor, alături de comunitatea Moto Cluj și WIMA România.